Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! În timp ce Rusia face tot felul de mărșăvii în Ucraina, atacă obiective civile, își mărește presiunea și atacurile asupra regiunii Pokrovsk, pentru că nu e așa, Donald Trump a oferit o fereastră de 50 de zile Rusiei în care Rusia poate să facă tot ce vrea. Așa a spus Trump, nu a spus că poate să facă tot ce vrea, dar a spus că are termen de 50 de zile să facă pace, să facă un acord de pace cu Ucraina. Exact cât ține vara, exact fereastra de care rușii aveau nevoie pentru a bombarda masiv Ucraina, pentru a mări atacul, pentru a ocupa mai mult teritoriu din frontul actual și mai ales în zona Donbasului. Și bineînțeles Pokrovskul este primul lucru la care Putin se gândește să pună mâna. Și în acest timp Uniunea Europeană demonstrează încă o dată cât de slabă este și mai ales conducerea sa. Acum, eu nu prea critic conducerea și Uniunea Europeană pentru că sunt fan al Uniunii Europene, nu sunt fan al conducerii, mai ales a conducerii actuale, care a fost reîncălzită cu Ursula von der Leyen în frunte, care demonstrează că este foarte, foarte slabă și o să vă spun și de ce în materialul de astăzi. Vă dau doar așa un mic hint. A cedat prea ușor și veți vedea în materialul de astăzi cât de ușor a cedat în fața lui Fico, premierul slovac, care are tot felul de fițe, ca să o spun așa mai plastic, face tot felul de fițe acest Fico și i-a reușit de data aceasta, veți vedea. I-a oferit niște garanții în scris ca să renunțe, pentru ca Slovacia să renunțe la acele amendamente asupra pachetului de sancțiuni asupra Rusiei cu numărul 18, în data de 18 iulie, ziua 1241 a războiului din Ucraina, ca să fim mai exacti, Uniunea Europeană, prin conducerea sa, face niște concesii foarte mari unui stat minuscul și neînsemnat decât prin puterea pe care o dă acest drept de veto, care, după părerea mea, ar trebui desființat. Ori sunt majorități și minorități, ori cu dreptul de veto, iată unde ne vom duce. Ne vom duce în prăpastie. Dar nu vă mai dau din casă, așteptați până ajungem, pentru că veți vedea despre ce știre este vorba. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: Fico face fițe. Slovacia își ridică veto-ul asupra celui de-al 18-lea pachet de sancțiuni Uniunii Europene împotriva Rusiei. Cu ce preț? Vom vedea cu ce preț. Arme pentru drone. Zelensky dezvăluie ce mega afacere discută cu Donald Trump. Vedem niște știri proaste, sângeroase. Ucrainenii sunt bombardați masiv în mai multe zone de către ruși, populație civilă. Rușii au lovit comunitatea Stepnogorsk cu bombe și au ucis un bărbat. Iată încă o veste de acest gen. Dronele rusești atacă regiunea Dniepropetrovsk, un mort și 2 răniți. Rușii atacă Ciuguev, 4 răniți. Rușii au atacat mașina marelui rabin din Herson cu o dronă. Doar câteva dintre aceste știri. Merți, o veste foarte bună și îmbucurătoare. Eu cred în vestea asta mai mult decât în cea cu schimbul de arme dintre Ucraina și Statele Unite ale Americii anunțat de către Zelensky. Merz a declarat că armele cu rază lungă de acțiune vor apărea în curând în forțele armate ale Ucrainei. Asta e o veste foarte bună și eu chiar cred în ceea ce spune cancelarul german Friedrich Merz. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului și ale Deep State. Să vedem dacă până atunci vor actualiza hărțile, pentru că în momentul de față cei de la Deep State nu au actualizat aceste hărți. Un lucru foarte periculos
Un stat minuscul, așa cum spuneam, de vreo 3 milioane de locuitori și cât 3 județe din România, face figuri, fițe. Fico face fițe. Slovacia își ridică vetoul asupra celui de-al 18-lea pachet de sancțiuni UE împotriva Rusiei. Ai zice o veste foarte bună. Iată, Fico s-a dat pe brazdă. Da, hai să vedem cu ce preț. Prim-ministrul slovac Robert Fico a declarat că a instruit reprezentanții țării în Uniunea Europeană să sprijine cea de-a 18-a rundă de sancțiuni împotriva Rusiei. El a spus că el și președinta Comisiei Europene, Ursula von der Leyen, au convenit asupra unor garanții pentru Slovacia privind prețurile la gaze. Potrivit lui Fico, blocarea în continuare a sancțiunilor ar fi contraproductivă, deoarece toate posibilitățile de negociere cu Comisia Europeană au fost deja epuizate, iar întârzierile dăunează intereselor Slovaciei însăși. Fico a menționat că țara sa a respins de 6 ori în total cel de-al 18-lea pachet de restricții. Potrivit acestuia, Slovacia are garanții scrise, atenție, din partea Comisiei Europene semnate de președinta sa Ursula von der Leyen și de întregul colegiu al comisarilor europeni. Ce ați făcut, oameni buni? Ce ați făcut? Legitimați acest tip de acțiuni. Bun, asta înseamnă că Uniunea Europeană se ploconește în fața unui stat minuscul. Trebuia dați afară de la masa negocieri, trebuia aruncați în stradă, băgați înapoi cum erau înainte de anii 2000. Slovacia care circula cu vize și mă întâlneam cu slovacii prin Europa, vai mama lor, erau mai vai mama lor decât noi, cu economia vreau să spun, da? Și după ce au investit proștii din Uniunea Europeană și Germania masiv în ei, acum Fico face fițe. Nu, tată, nu mai vreți Uniunea Europeană? Aus, ieșiți afară. Închideți-vă granițele și stați dracului acolo. În interior nu mai mergeți la lucru, nu mai faceți nimic. Ia să vedem cum se descurcă o țară cu resurse minuscule precum Slovacia. Scuzați-mi tonul, dar sunt chiar supărat, revoltat de-a dreptul pe ce a făcut această Ursula von der Leyen. A dat acestui măgar, l-a legitimat și legitimează și alte acțiuni de acest gen din partea altor state minuscule. Malta, de exemplu. Malta și Slovacia s-au opus, sau Ungaria. De Ungaria nici nu mai vorbim, că știm foarte bine. Austria care, mă rog, este țară care e în afara NATO, dar totuși în Uniunea Europeană. Garanțiile confirmate de Uniunea Europeană se referă la prețurile gazelor și posibilele penurii, tarifele de transport, precum și la posibilitatea declarării stării de urgență în cazul unei creșteri bruște a prețurilor sau al unei penurii de gaze, ceea ce ar putea duce la decizii de criză, inclusiv ridicarea interdicției privind importurile de gaze rusești. Bă, sunteți nebuni acolo la Bruxelles? Ce dracu faceți? Adică ridicarea sancțiunilor. Practic, ridicarea sancțiunilor, această ridicare a interdicției. Nu face Slovacia, minusculul stat, ea vrea să fie mai comod, să sugă și de la Uniunea Europeană fonduri europene, dar să sugă gaz rusesc în continuare, cu care rușii reușesc să facă bombe și să creeze tot felul de crime de război în Ucraina. În același timp, prim-ministru și-a reiterat poziția conform căreia Slovacia nu va susține niciodată o oprire completă a livrărilor de gaze rusești către Uniunea Europeană, care ar putea intra în vigoare în 2028. Potrivit acestuia, acest lucru ar dăuna competitivității Uniunii Europene, inclusiv a Slovaciei. În ciuda acordului de blocare al celui de-al 18-lea pachet de sancțiuni, Fico a declarat că a doua fază a luptei pentru gazul rusesc va începe imediat după vot. El a explicat că Slovacia are deja un plan aprobat pentru promovarea intereselor naționale. A fost creat un sediu operațional special pentru implementarea garanțiilor oferite și există mecanisme stricte de control. Dacă aceste măsuri eșuează, Fico a avertizat că Comisia Europeană lucrează deja la un al 19-lea pachet de sancțiuni care ar necesita și acordul Slovaciei. Bă, prostovanilor, schimbați regulile și să iasă, dacă nu mai convine Slovacia și alte țări, să iasă afară de Uniunea Europeană. Nu mai mergeți pe șantaj. Asta e șantaj.
ceea ce face Fico și voi legitimați acest șantaj care va fi făcut și de alte țări. Și până la urmă, țări precum România vor aduce la putere extremismul. Aur. Da? În Polonia au deja extremiștii lor, suveraniștii, hai să nu le zicem extremiști, în Polonia, că totuși acolo nu sunt cu rușii, dar îs și ăștia destul de duși cu sorcova, polonezii mă refer, în ceea ce privește drepturile și libertățile cetățenești. Și aici nu mă refer doar la comunitatea gay, mă refer la femei, de exemplu, la dreptul la avort și alte lucruri de genul acesta. În asta se transformă în Uniunea Europeană? Păi, nu-mi place, plec. V-am pupat dacă asta faceți. Și nu vă mai votez și nu vă mai susțin ideile dacă sunteți blegi și o țară cât 3 județe din România face reguli și șantajează Uniunea Europeană, șantajează pe Ursula von der Leyen și Comisia Europeană. Bă, dar schimbați-mă regulile astea tâmpite, mă, pe bune. Suntem de noaptea minții cu treaba asta. Revoltător, absolut scandalos. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Hai să trecem la o veste mai lejeră, mai relaxantă. Arme pentru drone. Zelenski dezvăluie ce mega afacere discută cu Donald Trump. Băi, eu sper să se și întâmple dacă tot o discută, pentru că eu în Trump ăsta n-am încredere, mă știți deja, nici măcar cât negru sub unghii. Președintele Zelenski a declarat într-un interviu acordat publicației The New York Post că discută un acord cu președintele american Trump pentru a cumpăra arme americane în schimbul vânzării de drone ucrainene. Potrivit lui Zelenski, ultima sa conversație cu Trump a vizat un acord în baza căruia Statele Unite și Ucraina se vor sprijini reciproc în domeniul tehnologiei aeronautice. În schimb, Kievului îi se va oferi posibilitatea de a cumpăra arme americane, dar detaliile acestui acord sunt încă neclare. Zelenski spune: poporul american are nevoie de această tehnologie, adică de drone, iar voi ar trebui să o aveți în arsenalul vostru. Cred că este o mega afacere, o situație din care toată lumea are de câștigat, cum se spune. Zelenski a declarat că Ucraina este pregătită să își împărtășească experiența în tehnologia dronelor cu America și cu alți parteneri europeni, menționând Danemarca, Norvegia și Germania. Iată știri. Iată știri de știri, cum să zicem. Rușii au lovit comunitatea Stepnogorsk cu bombe și au ucis un bărbat. Iată, așa arată o știre, un calup de 4 știri, așa pe repede înainte, cu agresiunea și cu crimele de război ale rușilor în Ucraina, da? Stepnogorsk este un oraș din regiunea Zaporojie. Iată ce au făcut rușii azi noapte, în noaptea de 17 spre 18 iulie. Da? Un bărbat în vârstă de 64 de ani a murit în urma atacului rusesc asupra comunității. Trupul său tocmai a fost descoperit în aceste ruine. Da? Frumos. Frumos. Rusia lucrează frumos. Și are legitimat contract cu Donald Trump încă 50 de zile să se dea peste cap. Da? Apoi nu, că apoi îi bai. Dronele rusești atacă regiunea Dnepropetrovsk. Un mecanic de tren a murit, iar alți 2 au fost răniți. Da? Iată știrea. Bun. Frumos, nu? Și noi în Uniunea Europeană ne ploconim la Slovacia să reușim să deblocăm sancțiunile, pachetul al 18-lea de sancțiuni, în data de 18 iulie 2025. Hai să vă mai arăt. Rușii atacă Ciuguev. 4 răniți, da? Iată. Știrea integrală. Nu vă citesc pe toată că ajungem că facem numai știri cu victime și cu morți în Ucraina. Altă știre. Rușii au atacat mașina Marelui Rabin din Herson cu o dronă. Iată, mașina Marelui Rabin. Rușilor le pasă de Marele Rabin. Hai să fim serioși.
Rușilor le pasă doar de forța Americii. Da? Și eventual de forța Uniunii Europene, dacă ar fi o forță coordonată, nu cu tot felul de sabotori din interior, cum sunt Slovacia, Ungaria, Malta. A ajuns Malta să nu semneze ea pachetul. Incredibil. Rușii au atacat mașina rabinului șef din Herson, Iosef Wolf, cu o dronă FPV. Care e sursa informației? Rabinul șef al Ucrainei, Moshe Azman, pe rețelele de socializare. Acum 2 ore, în jurul orelor 21, o dronă rusească FPV a atacat mașina rabinului șef din Herson, Iosef Wolf. Tocmai am vorbit cu el la telefon. Mașina a fost atacată la intrarea în Herson. În momentul impactului, rabinul, soția sa și fiica sa, cea mică, se aflau în mașină. Drona s-a izbit de mașină cu o viteză foarte mare. Slavă Domnului că nu au fost răniți. Da, cu din astea, iată, în ce hală e mașina, dacă avea un pic de viteză și era o mașină mai mocuță, nu jeepul ăsta, ea nu cred că ar fi rezistat fără să nu fie aruncată în șanț. Așa că aveți grijă și rabinii pe unde călcați, pentru că nu aveți certificat antidaună în Rusia. Ziua 1241 a războiului din Ucraina. La data de 18 iulie, rușii au pierdut 1180 de militari. Ne apropiem rapid de cifra 1.040.000 de ruși morți, răniți, dispăruți de la începutul invaziei. 3 tancuri, am depășit deja de câteva zile bune 11.000 de la începutul invaziei. 9 vehicule blindate în ultimele 24 de ore. Am depășit astăzi 23.000, borna de 23.000 de vehicule blindate, da? 47 de piese de artilerie, un lansator de rachete, iar lista cu pierderile rusești o găsiți în această imagine. Mergem la o știre foarte, foarte interesantă. Merz a declarat că armele cu rază lungă de acțiune vor apărea în curând în forțele armate ale Ucrainei. Și aici, bineînțeles că noi sperăm ca, cancelarul Friedrich Merz să dea undă liberă pentru armele cu rază lungă de acțiune, rachetele Taurus, care ar face podul Kerch-Terci în câteva minute. Da? Asta așteptăm, pentru că la rândul său premierul britanic Keir Starmer a declarat că acordul semnat pe 17 iulie între Regatul Unit și Germania permite Londrei și Berlinului să coopereze în domeniile achizițiilor și producției. Da? Hai să vedem dacă s-au actualizat hărțile la data de 17. Vedem că în continuare este data de 16. Deep State-ul n-a actualizat hărțile. Și atunci trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 17 iulie. Și aici vom vedea și hărțile, dar înainte trecem la principalele informații ale analiștilor acestui think tank american. Banca Centrală a Rusiei continuă eforturile de a menține aparența de stabilitate economică internă prin aplicarea unor politici economice care probabil vor exacerba instabilitatea economică a Rusiei. Institutul pentru Studiul Războiului estimează că sancțiunile secundare vor avea probabil un impact suplimentar asupra economiei rusești prin subminarea veniturilor din petrolul rusesc și a importurilor mai ieftine folosind rubla întărită, ambele fiind esențiale pentru finanțarea de către Kremlin a războiului său împotriva Ucrainei. Plățile nesustenabil de mari plătite de către Rusia soldaților și impactul deficitului de forță de muncă intern rezultat vor destabiliza probabil și mai mult economia rusă, indiferent de afirmațiile Kremlinului privind stabilitatea economică. Se pare că bancherii ruși își exprimă în privat îngrijorarea cu privire la numărul tot mai mare de împrumuturi neperformante, întârziate și neplătite, în ciuda afirmațiilor Băncii Centrale a Rusiei privind stabilitatea economică.
Rapoartele conform cărora forțele ucrainene au vizat orașele Moscova și Sankt Petersburg în noaptea de 16 spre 17 iulie reacționează probabil exagerat la declarațiile standard rusești despre campania de atacuri în adâncimea Ucrainei, care vizează degradarea bazei industriale de apărare a Rusiei. Ucraina și Rusia au efectuat un alt schimb de cadavre ale soldaților uciși în luptă pe 17 iulie. Rada Supremă a Ucrainei a aprobat numirea fostului ministru ucrainean al economiei Iulia Zvârâdenko în funcția de nou prim-ministru al Ucrainei, iar președintele ucrainean Zelensky a numit-o pe fostul ministru al justiției Olga Ștefanișina în funcție de reprezentant special în Statele Unite ale Americii. Vedem hărțile Institutului pentru Studiul Războiului la data de 18 iulie și aici avem regiunea Sumă, Harkiv, Svatove Kremina, Lugansk, Pokrovsk, Donetsk, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!